Bună ziua, membri! Iată-ne din nou la Totul despre zmeu. O să vorbim despre durata de a construi un zmeu. Sunt aici 3 zmeuri. Zmeul simplu, cum este trecut internațional, ceacă cum ziceam noi când eram mici, zmeul de paie, din paie de mătură, care e mai puțin cunoscut, și zmeul acesta mare, cu speteze. Acestea sunt zmeurile noastre care ne reprezintă pe noi. Acestea sunt zmeurile copilăriei mele, nu cele din comerț. Trebuie neapărat să le construim noi, că altfel nu se poate. Dacă nu se vând, înseamnă că trebuie să le facem noi. Să vedem cât durează. Cel mai simplu este acesta. Chiar așa îi se zice. Zmeu simplu. Îți trebuie, nu a explicat nimeni, dar vreau să explic eu. Nu se face sub 20 de centimetri. Am explicat în videoclipuri. Și nici mai mare de 26, deci între 22 și 24 este ideal. Altfel nu joacă și nu e performantă. Se face foarte repede. O să o fac, eu o fac în 5 minute. Dar nu trebuie să te grăbești ca să o faci exact, corectă și să fie performantă. Deci, iei coala, vă uitați pe videoclipul meu, la videoclipul meu și o să vedeți cum se face. Deci, în 5 minute o să faceți dumneavoastră, mai durează, să zicem, încă 10 minute să-i faci gara, adică să legi gura, sfoara la gura zmeului și să-i pui coada. Deci, dar nu 10 minute, hai să zicem maxim un sfert de oră. Dar, cea mai bună este, cum sunt acele două pe care o să vi le arăt cum se face, de 23-24, maxim. Acel de paie durează dublu. De ce? Fiindcă la el, deci iei o coală, iei un caiet, e mărimea la o foaie de caiet și trebuie să-i dai găurile, am explicat, o să vedeți acolo cum este, care durează puțin și, bineînțeles, să pui acele paie, care trebuie să fie niște paie bune, niște paie sănătoase, nu trebuie să fie putre, trebuie să fie elastice, puțin mai groase, chiar mai groase decât acestea, dar mi-am găsit eu că n-am avut o mătură mai bună. Deci ar fi, să zicem, cam un sfert de oră, 20 de minute, ca să-l faceți și mai durează ca să-i pui ațele și sfoara la gura zmeului și coada. Maxim jumătate de oră, dar nici atât. Bun, și capul, la cap. Puteți să faceți pe rând. Dar eu am zis să nu pierdem timpul, să le facem pe toate repede. Așa. După care o să luăm o spetează, așa, și o să încercăm să o punem pe hârtie. Observați, așa, în 2, observați, și împing. Merg mai departe, observați, și împing. Merg mai departe. Și ajung un zmeu foarte bun. Acesta e un zmeu foarte performant. Joacă ca zmeurile mari. Te joci de minune cu el. Face cercuri, face cap, picat, se duce stânga, dreapta, îndepărtare, vine deasupra. O să vedeți. Am adus aproape. O să-i dau drumul din nou. Iar o să-i dau drumul. La zmeurile mari, cu speteze, este vorba de materiale. Aici materialul face timpul. Adică, dacă nu ai spetezele făcute și trebuie să le cioprești, durează, bineînțeles, mai mult. Dacă le iei, cum am zis eu, speteze din comerț, adică bețe, și doar le faci așa pe marginile ei muchia, va dura maxim 10 minute. Deci, ca să-l faceți foarte repede, am explicat, există în comerț bețe, gata, cum să zic, la mărime. Și nu mai stați să ciopliți. Deci luați
bățul și doar aici pe margine, puțin, luați așa și este ok. Că dacă este mai mare, trebuie să ciopliși. Deci atunci durează cam 20 de minute să le faci pe toate. Dar așa, 10 minute, imediat le iei doar așa puțin pe muche și le pui la mărimea și va fi foarte bine și vei lucra foarte repede. Fără ca să stai să cioplești, că atunci e și mai greu și e de durată, mai ales dacă nu știi, chiar durează. Jumătate de oră, cred, până le faci. Deci pentru dumneavoastră este bine să găsiți, vă duceți la magazinele cu debitare și luați exact mărimea care vreți să faceți, cât de mare vreți să faceți nouă și mărimea bățului respectiv, care trebuie să fie ușor, elastic și tare. Așa, acum mai contează lipiciu. Atenție! Și lipiciu îi dă durată. Adică dacă aveți un lipici foarte rapid, îl faceți foarte, foarte repede. Dacă îl faci cu arace, să zicem, va trebui să-i pui prima spetează, să-i pui niște greutăți, să se usucă, deci durează ore. Deci trebuie să aveți un lipici foarte rapid. Lipiciul meu este un lipici care e semi-rapid și care l-am pus, s-a lipit, dar poți să lucrezi în continuare, că asta trebuie ca să faci mai repede, trebuie să se lipească cât mai repede pe hârtie. Nu trebuie să stai să usuce. Deci dacă este un lipici ca al meu, adică semi-rapid, găsiți, uitați, atenție, să cumpărați unde scrie lipici hârtie și acela va fi bun. Îl mai ajustezi așa, îl mai apeși și cauți ca să-l faci cât mai repede, ar dura, să zicem, un sfert de oră, 20 de minute ca să pui spetezele și ar mai dura 10 minute ca să-i faci legătura și sus și jos, adică garda zmeului, cum zic eu, sfoara, cum se leagă sfoara la gura zmeului. Aveți și un videoclip. Deci ar fi așa, 15, jumătate și aici în funcție de materiale, în jumătate de oră îl faci, în cazul cel mai rău îl faci într-o oră ca să aștepți să se mai usuce. După care poți imediat să le înalți. Așa cum am zis, nu-l găsim și trebuie să le facem noi. Aceste zmeuri sunt foarte, foarte bune, acest zmeu este performant, este foarte, foarte bun. Nu acele din comerț care nu le înalți și stau în aer. Asta nu stă în aer. Asta are și o portanță, adică rămâne în aer, pe când alea cad. Dacă nu acționezi cu ele, cad. Ăsta, așa cum am zis, le înălțam, le lăsam în aer și plecam, jucam fotbal, ne uitam la ele. Așa de când sunt făcute foarte bine, adică am explicat, adică trebuie să aibă o poziție. El nu trebuie să ia nici așa și nici așa. El a o poziție, o portanță, ca să stea mereu în aer. Adică sus, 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 sus. Dacă el se duce stânga-dreapta, jos, deci celălalt nu e bun. Și chiar și cade dacă îl lași în aer. Urmăriți videoclipurile mele că explicam totul despre zmeu. Deci căutați pe canal și ceea ce vă interesează sau ceea ce nu știți dumneavoastră, uitați-vă ca să învățați. Totodată am și un curs, dacă vreți într-adevăr să știți foarte, foarte bine despre zmeu, urmăriți acel curs. Achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați-mi like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.